Bună, dragi prieteni, și bine v-am regăsit cu un nou videoclip în care vreau să vă arăt camera mea. Aceasta este ușa, după cum vedeți. Și pe ea am foarte multe acții bilde. Mi se pare că vă mai arătat toată camera mea, dar acum s-a schimbat și vreau să vă mai arăt o dată. Și așa să intrăm acum. Și acum intrăm. Cum avem aici ușa dinăuntru. Și vom aprinde becul. Uitați și becul. Așa arată el. Apoi avem pe perete, a scris primăvara, dar trebuie să schimb să scriu vara. Așa, acolo sunt niște acții bilde. Un poster cu Demi Lovato. Aici avem soba, care facem foc în ea și se încălzește camera. Aici avem un stander pentru a usca hainele iarna. Aici un fluturaș cu niște personaje din SpongeBob. Așa sunt peste tot cu SpongeBob aproape. Da. Foarte multe cu SpongeBob. Așa. Aici avem un fotoliu pe care stăm. Aici avem un scaun, două scaune. Aici este fereastră și așa am eu perdelele. Dați și hai fereastra se deschide și așa. Dar și așa. Așa, dragi prieteni. Și aici e cealaltă perdea. Uitați așa, material. Aici este mobila în care avem o ușă, două uși. Aici este dulapul mamei mele și am pus ea chestii de iarnă, păream de iarna trecută. Așa. Și aici e a doua ușă. Aici este patul în care doarme mama mea și frățiorul meu, până când se renovează camera părinților mei, da? Ca să... Și aici este ușa mea, la frățiorul meu, și care e diplomă de merit pentru cea mai bună mamă, numele Cornelia, data 8 martie 2016, deci anul trecut. Și aici este dulapul nostru, cu multe haine și că sunt cam dezordonate. Aici avem încă o dulap în care ținem noi lucruri, multe lucruri. Aici este locul meu în care îmi țin eu și mama mea lucrurile. Uitați să vi le mai amănunțit. Și aici este locul în care ține frățiorul meu lucrurile. Să vi le mai amănunțit. Aici avem un sertar în care ținem mai multe chestii. Aici al doilea în care ținem niște haine, mama mea, adică îmbrăcămintea intimă, și aici la fel. Aici avem un frigider, congelator, ceva de genul, care ținem aici. Și aici au poză frățiorul meu, două chestii despre iază așa, routerul și lampa, să vă arăt pe față. Eu nu trebuie să pus așa. Și am pus numai ca să nu vedem bine. Uitați, așa arată lampa. Așa e peretele. Aici are peretele acesta. Aici e priza cu o sticlă, nu știu cu ce era. Și ghiozdanul, nu știu chiar dacă a trecut sezonul de școală. Aici este o măsuță, ceva gen, măsuță birou. Și așa am un urs, o poză cu mine, un șoarece, o fetiță, un urs, un mărțișor cu un iepure.